Salut, prieteni! În acest video o să vă arăt pas cu pas cum activați monetizarea unui canal de YouTube. Eu am 999 de abonați. Dacă intru aici la generare de bani, o să vedeți că mai îmi trebuie doar un singur abonat ca să activez pentru canalul ăsta monetizarea, adică să luăm bani pe vizualizări. Am făcut și orele, nu avem avertizmente, totul e ok. Intrăm la tablou de bord și ar trebui într-un moment în altul să apară încă un abonat, să începem procesul. Îi dau câteva refresh-uri. Și gata, avem 1000 de abonați, înseamnă că îndeplinim toate condițiile, putem să începem pașii pentru activarea lui. Acum intru înapoi la generare de bani, în stânga aici jos, apare aici toate bifele astea cu verde, înseamnă că totul este ok, trebuie doar să dăm aici jos pe înscrie-te acum. Dăm click pe înscrie-te și avem 3 pași de completat. Practic decât 2, că al treilea va începe automat. Pasul 1, pasul 2, pasul 3. Întâi la pasul 1 trebuie să consultăm condițiile, citim aici tot ce avem de citit, îi dăm accept și după aia îi dăm acceptă condițiile. Pasul 1 este făcut, acum o să apară la pasul 1 aici în dreapta, finalizat cu verde. Totul e ok. Acum la pasul 2. Trebuie să ne înscriem la Google AdSense. Eu pentru că am mai multe canale de YouTube, aici o să bifez cu da, am deja un cont. Trebuie să aveți un singur cod de AdSense, chiar dacă aveți 7 canale de YouTube, sau 2, sau un canal de YouTube. Deci toate vor fi asociate unui singur cont AdSense. Voi dacă nu aveți cont de AdSense, trebuie să dați aici nu am deja un cont și vă pune imediat să faceți un cont. E simplu de făcut, băgați doar datele și e ok. Eu am un cont, îi dau continuă și pasul 3 va începe automat. Aici spune că YouTube ne va examina canalul și în aproximativ o lună vom primi un răspuns dacă este acceptat. În 2 zile am primit e-mailul de la YouTube și e-mailul arăta cam așa, e-mailul de la YouTube. Felicitări, canalul tău YouTube, driverul a fost acceptat. Deci totul e ok. După ce primim e-mailul ăsta, când intrăm pentru prima oară în YouTube Studio, ne va apărea aici felicitări, bun venit în programul de parteneriat YouTube. Deci acum totul este ok. Am fost acceptați, așa că mai avem câțiva pași de făcut ca să începem să luăm bani pentru vizualizări. Dăm aici click pe începe, ne va apărea aici că activarea videoclipurilor așa, dăm click pe activează anunțurile, aici apare standard bifat tot ce e aici, așa o să lăsăm, deci totul să fie bifat aici la anunțuri, îi dăm înainte și ne întreabă dacă vrem să activăm de acum toate videoclipurile existente sau vreau să alegem care videoclip. Dau pe alege și vă explic imediat de ce am dat treaba asta, că puteam să dau să le activeze pe toate. Acum ne va apărea o nouă rubrică. Vedeți, aveți vizibilitate, generare de bani și restricții. Înainte nu apărea generare de bani. Acum am ales să aleg fiecare videoclip în parte, pentru că trebuie să alegem atent, să nu cumva să avem probleme la unele videoclipuri, să nu folosim melodii sau să avem reclamații, să folosim copii în videoclipuri sau anumite reclamații. Știți că YouTube e foarte strict. Așa că iau fiecare videoclip în parte, în dreapta mă asigur că n-am restricții și pot să scot și shorturile, pentru că la shorturi mai folosim melodii, deci nu e ok să activăm banii dacă folosim melodii. Așa că luăm fiecare videoclip în parte, ne uităm să n-aibă restricții și le activăm. Asta avem de făcut. Deci activăm toate videoclipurile care le avem pe canal. Și după aia, practic de azi înainte, o să luăm bani pe toate videoclipurile și toate vizualizările. Și pe videoclipurile, chiar că sunt puse de acum un an de zile, o dată activat, o să primiți bani. Bun. Vedeți că acolo am sărit, aveam un short de 14 secunde, îl las dezactivat, shorturile eu nu le activez. Și după ce activăm toate videoclipurile, când intrăm în YouTube Studio, pe pagina principală, o să ne apară aici câte vizualizări avem pe lună și care este venitul nostru în fiecare lună. Eu vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul clip. V-am lăsat. Pa!